Salut prieteni și bine v-am găsit la episodul cu numărul 17 din seria Gothic 2 Night of the Raven în limba română. În episodul anterior am găsit vineria lui Vino și am luat ornamentele lui Nefarious. Am zis că mai sunt niște bestii ale umbrei aici și voiam să le haftesc. Să vedem ce mai e pe aici. Afară de niște șopărle. Să le iau părând că nu știu cât de bune sunt. Poate să biuța la ele, nu-i problemă. E ușoare, zic eu. Dar sunt multe. Ia uite-le toate trei în același loc. Toate trei, mă. Hai că au venit decât două de aici. Bun, arte salcie. Nu e foarte folositor. Aici era un orc, câte țin minte. Așa că hai să ne vedem de bestiile noastre ale umbrei, care erau tosconse tot pe aici. Shadow Beast, unde era sunt? Aha. Au niște viață totuși. Nu vreau să nu iau chiar acum. După care am să merg să fac... să merg în lumea Adonului în Jharkendar. Deci e de salvat 17, nu? Hai să vedem. Close enough. Close enough a fost și asta. Field Reader. Cred că acum pot să bat și orcul ăla de care vă spuneam. Dacă țineți minte. Mole Rat. Aici sunt orceași. Vreau să-i fac cap. What? Ce caută ăsta aici? Mai e un Field Raider. Pot să o scoate ușor din warg. Da, aici începe să se strice povestea. Hai să o iau spre oraș ca să nu dau de probleme prea mari. Și aș fi putut să bat oricul ăla cât mai am. Nivelul 13, aproape 14. Fără 1800. Aici e și ea, da. Da, deci mergem în Jharkendar. Nici nu mai are rost să mă duc în oraș, zic eu. Pentru că voi găsi tot ceea ce am nevoie în Jharkendar. Nu pot să ne de speed? Bun, hai să-l folosim, că o să mai facem rost. În Jharkendar o să găsim un rom care ține, cred că 1 minut sau 2 și are același efect ca o poție de speed, numai că e foarte ieftin, de 30 de monede de aur sau 50. Nu mai țin minte, sigur, dar când o să ajung acolo o să-mi iau destule. Altă treabă cu mercenarii ar fi faptul că armurile costă foarte mult. Prima armură este gratis, cea de Dragon Hunter, o să devenim Dragon Hunter la un moment dat. Prima este gratis, în schimb următoarele o să coste 15.000, iar ultima 20 parcă. O să facem noi banii până atunci, nu-i problemă.
Cred că acum ar trebui să încep să țin skill point-uri, să nu le mai folosesc. Ca să încep să învăț să fac unul la mână poțiuni și doi la mână să încep să fac, să pot să învăț tabletele. Să le citesc, să învăț limba din Jharkendar, pentru că dacă deschid acum o tabletă, pur și simplu nu se întâmplă nimic. Hai să mergem la pe scurtătură. Nu mai am foarte multe de făcut. Încă o ușiță aici. Un punct îmi da învățare. Aveam impresia că am mai mult. Ca ornamentele nefarious. Iar magicienii o să se strângă să facă ei ritual. Hey, Îți vede you! imediat. About the missing ornaments. Yes? I found them. Oh, that's terrific. Now I have them all. Now all we have to do is put them together. We will have to use our combined powers to fit the piece back into a ring. Here, I can give you some gold coins for your trouble. Follow me. Mersi. E bine băieții ăștia să duc acolo unde e Saturas. O să dureze până ajung ei aici, dar îi așteptăm, că altceva n-avem ce face. Vai, urăsc vocea asta. Sunt toți? There. Da. Now, step aside. Nu înțeleg cum... Cred că ideea e în felul următor. Au ieșit din raza mea de viziune și au dispărut. Locul acesta fiind și el ieșit din rază, deci am pus undeva la jumate și a apărut el fix aici. Mi-e convins totuși, că nu mai stau după ei să vin. 1, 2, 3, 4, 5, lipsește 1, cred. Nefarious, Cronos, Saturas, Riordion și Merdare, mai lipsește Mixir. Asta era mult mai aproape de mine și de aia nu s-a teleportat și el. Deci că a venit și el acum. De la Mixer o să învățăm, fraților. Asta. Limba. O să ne coste în total 25 de puncte de învățare plus 20 poțiunea de dexteritate, ar fi 45. Da, o să-i facem noi. Nivelele astea nu o să fie o problemă. Ba chiar am și asta de Ice Bolt care o să mă ajute la niște orci. Mulțumesc lui Dumnezeu. The ornament has been put back together. Since you brought us the necessary fragments, you should also set them into the portal. Go to Saturas and let him give you the reassembled ring. Hopefully, the portal will then open. Hopefully să mă deschid. Hey, you! I belong to the Ring of Water now. As I see, you wear the armor of our members, and I see in your eyes that you speak the truth. Very well, I shall accept your entrance into our ranks, but bear in mind that this comes with a great responsibility, and I hope for your sake that you'll do it justice. Give me the ring. I shall open the portal. Good. As a new member, you should be granted this honor. However, I'm still waiting for a message from Vatras. Until I receive it, we cannot go. I have a message from Vatras for you. Very interesting. All right. Here, take the ring. We shall gather at the portal and wait for you. If Nefarious is right, the portal will open as soon as you insert the ring there. Hai, nu trebuie să-i mai aștept pe ei. Mă duc direct și deschid portalul. Și a terminat și puțin de viteză, să vede. Și vom intra în magnifica lume din Jharkendar, unde vom găsi creaturi noi, unele asemănătoare cu ce există și aici, altele complet noi, unele foarte, foarte puternice. Hai să vedem, deci inelul care vi-l-a dat îl băgați aici, chestia asta.
portalul, hai să dorm înainte ca să fiu cu viață plină, pentru că o să mă bat cu ceva acum. Până dimineață. Ei n-ar fi intrat, m-au așteptat pe mine aici. Hai mă, nu. De jos, așa. Și hai să intrăm, să vedeți că se întâmplă ceva dubios. Asta e o călugăriță. E un animal nou în joc. Așa și am mers pe partea cealaltă, da? Seamănă cu partea prin care am intrat. Dar decât în camera asta aici deja e altfel. Astea sunt două statui, trebuie să le bat. Sper din suflet să nu crăp. Și sper să nu se trezesc amândouă. Asta e mult mai important. Hai să vedem. 1, 2, 3. Nothing to be had there. Am avut noroc. Poate cu asta nu o să mai am așa mare noroc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se întâmplă și lucruri bune când fac gameplay-uri, că de obicei când veneam aici muream. Cel puțin o dată. Mai adunăm ce mai pe aici. Inel de argint. Trebuiță veche de piatră. Așa, și ăsta e... sabie decent. Asta e un pedestal, da? Vedeți că e un cer de teleportare și aici, dar astea nu le vom activa decât după ce vorbim cu Merderian. O să ne dea, sunt mai multe întinse pe hartă, sunt vreo 5. O să ne dea cât un focus stones, dacă mai țineți minte focusurile care le-am adunat în Gothic 1 pentru magicienii de apă, încă le mai iau. Și cu fiecare focus de ăsta activăm cât un portal. O să le luăm pe rând, o să vedeți. Ia să vedem ce... Știu că e o tabliță de piatră pe aici pe undeva. Chiar aici în stânga, nu? Da, uite-o. Și hai să ieșim să vedem ce s-a întâmplat. Să așteptăm pe magicieni, dar opa, ei sunt deja aici. Ce pason, băieți? Adanos be thanked. You are finally here. We thought you would not show up again. What? How are you already here? You went through the portal and we followed you. It did not take long before we arrived here. However, you were not there. We have been here for several days. Several days? How can that be? After we could not find you anywhere, Nefarious sought to ascertain what might have gone wrong. He seemed to be thoroughly baffled until now. Well, now you are here and can begin your work. Ia-ți, ce facem? What happened in the meantime? We have collected many new insights. The earthquakes do indeed appear to be stronger here. We are not very far from their center now. The builders of these old structures erected a city here in their day. So much we can already say. However, for some reason their culture came to an end. But so far, we can only speculate as to why. What about Raven? In his letter, Raven spoke of a temple, and that he was trying to get inside. We are unanimously of the opinion that it is a temple of Adanos that Raven seeks to desecrate. The earthquakes are obviously the result of unholy incantations, which keep colliding with a powerful spell. The gates of the temple are magically sealed, and this is the very magic that makes the stone sentinels arise. The temple is defending itself. We must stop Raven before he can penetrate into the Holy of Holies. What does Raven want in the temple? We only know that it has to do with a powerful artifact that is somehow connected to Adanos and Beliar. We can certainly assume that he is not up to anything good. Raven is only a former Ore Baron, not a magician. How can he carry out an invocation like that? Perhaps it is not he himself, but rather a renegade magician in his pay. One way or another, we must avert the evil. What happens next? We shall remain here and continue studying the ancient culture. The old scripts of the builders conceal a great many secrets which we must reveal, if we want to understand what happened here back then. Meanwhile, you must do a few things for us. Have you found a trace of the missing people? Only yesterday we found the body of a fisherman. He was lying under one of the ruins to the east. It looks as though the fisherman was from Corinus.
You should look into this. What should I do? You must find Raven and prevent him from desecrating the Temple of Adanos. You mean I should kill him? If that is the only way to stop him, then in Adanos' name, yes. On your way, collect all the ancient relics and inscriptions of the builders you can find and bring them to us. We must know more about these people and their demise. Only when we see through Raven's plans can we thwart them. Furthermore, you must find a way to free the slaves. Is that all? I could do that left-handed. I know that is much to ask. Regard it as a chance to regain my trust. I'll get going then. One more thing. Raven has gathered a large number of bandits about him. In your absence, we have fetched another member of the Ring of Water here. We sent him into the swamp. He did not come back. We suspect that the bandits attack everyone who does not look as they do. So, acquire some of the bandits' armor. That is the only way you'll get close to them without being attacked right away. Wait a minute. Cine ai trimis? What poor swine did you send into the swamp? His name was Lance. I'm afraid he did not get very far. Where will I find bandit armor that fits me? There seems to be a camp of pirates to the west. As far as we know, they're in contact with the bandits. I do not think that they will attack you if you approach them. Perhaps you can find some help with them. May Adanos protect you. Mersi, hai să vedem ce mai aflăm pe aici. De la prietenii ăștia de elefanți. Nice to see you. We feared the worst. It wasn't all that bad. How's it going? This is a very dangerous region here. Some of the animals in the area have never been seen by anyone before us. Close by, there is a large swamp that managed to grow for several hundred years without anyone noticing. Not a day goes by that we aren't attacked by beasts from the swamp. I advise you to be careful if you go for a stroll here. Că dau o tură, da? Hai să facem Let's afaceri. deal. Ce pot să iau de la tine? Astea 3 le vreau. Și mai vreau și diavol de praf. Asta funcționează ca un ice block, ca un cub de gheață. E similar cu el, e destul de bun. A, uite, asta mi-a bătut o creatură nouă. Și hai să vorbim cu Merdianian legat de astea de Hey, teleportare. you! How's it going? Listen, curious, don't you think? These teleporter stones don't appear to function, and yet you can hear them hum. Although they aren't active, a certain energy rests in them nevertheless. How do these teleporter stones get their power? The builders were a very highly developed people. They use properties of magic that we have never seen. A network of teleporter stones was built so the builders could move quickly from one place in the city to another. The stones here obviously form a kind of center. What do you think needs to be done to activate them? I have an idea about that. I just need proof for my suspicion. I had a feeling days ago that I had seen this sort of construction somewhere before. I suspect that we have to supply them with a damn large amount of magical energy to get them back into service. Where have you seen these teleporter stones before? You were in the penal colony too. Didn't you ever notice those stones? I am quite sure that they still can be found there today. Da, are dreptate. What could provide enough magical energy? I can only think of one thing. A magical focus. I mean, one of the 5 focus stones that were used to create the magical barrier in the Valley of the Mines. As far as I know, you had to get them back for us a while ago. Yes, I can remember. Where are the focus stones now? They were entrusted to me. I am supposed to keep them safe until we find another use for them. The way it looks, the time is ripe now. You said you need proof for your suspicion. A magical focus should be connected to these stones, but I don't know where. I've heard enough. Give me a focus stone. I will try to get the teleporters to work. All right, but be careful with it, you hear?
Satyrus will have my head if we lose them. Și mie, stai liniștit. Deci una cu piatră o vom activa chiar acum. O să vedeți imediat despre ce e vorba. Așa, cred că mai am de discutat cu băieții ăștia pe aici. O altă chestie interesantă ar fi că deja au apărut șobolani, deci când am ieșit afară nu erau. Acum au apărut șobolani. Poate nu e problemă. Și cu fiecare focus pe care ne-l dă Merdarian, o să trebuiască să găsim un pedestal din asta pentru el. Și vom activa piatra de teleportare din spate. Vedeți, da? Acum funcționează și dacă intru în ea, mă arată în centru. Dacă intru înapoi în asta, că e și aici, mergi și duci întors. Arată înapoi aici și tot așa. Hai să-i mai cerem o piatră, că acum mai deschide una cât de curând. I've activated one of the teleporter stones. I can see that, so I was right. I have talked to the others about it. We want you to try to activate all the teleporter stones. It would be a great help in our investigations if we could move quickly from one part of the city to another. Here is another focus stone. Activate them all if you can. I'll try. Perfect. Ia, reordine ne zice ceva? Hey, you! Did you expect this here? Not at all. I'm awestruck at how large the city must have been. Most of the buildings were buried under stone and earth, but the ruins that have survived the ages are spread all over the land. There must have been thousands living here. What will I find out there? In the east, there's a large fortress in a gigantic swamp. As far as we can judge from here, the bandits have taken refuge there. If I were you, I wouldn't go down there. They've set up many outposts and guards. You'd better avoid the swamp until you have more experience, or find a way to go around the bandits. In the west we have discovered some pirates. I'm not sure, but I believe they have also discovered us. They don't seem too perturbed by our presence, though. Tell me more about the area. What do you want to know? Astea sunt tot felul de informații. Neinteresant. Hai să bătem niște creaturi, să găsim trupul pescarului de care ne spunea Satyrus. Și ca să facem asta, o să trebuiască să coborâm aici. Ia că sunt curios dacă în casa asta găsesc ceva. Cufăr. Mai tâmpeni. Alia. Puțin cu puțin să facem mai mult. Dorm un pic. Asta ca să umplu viața. Să mai folosesc poțiuni alea. Până când nu o să am nevoie de ele cu adevărat. Și acum hai să le punem la expertiză trasul cu arcul. Ia să văd câte le dau la șopările. Nu, astea sunt foarte rezistente la... Foarte rezistente la săgeți, din păcate. Trebuie să mă mulțumesc cu sabie, momentan. Și am mai făcut un nivel. Să vedem ce mai găsim noi pe aici. Mai găsim ceva cum se poate altfel. Ia uite-l. Nu pot să urc acolo, nu? Trebuie să iau, să ocolesc. Așa, aici găsesc un Razer, dacă mai țineți voi minte. Și ăștia la fel ca sniperii. Aceeași metodă. Nothing there. Un inel. Săculeț de piele și o poțiune.
Altceva mă interesa dacă găsesc ceva în căsuța asta. Să salvez, vedem cât timp a trecut. E lejer. Mai am, să zic, un sfert de oră în episod. Destul cât să pot să bat creaturile. Și asta e William, prietenul lui... uite acolo îl cheamă. Are un măr, o notiță și... Să ce scrie notița aia. William, când luna va fi plină și va fi momentul potrivit, furișează-te afară, dar ai grijă. Dacă urmezi drumul de la cabană, vei putea părăsi mlaștina. Tabăra piraților este pe cealaltă parte a văii, în vest. De acolo ar trebui să fie ușor să pleci cu barca. E binevoitor. Ați ajutat pe de la Zor, că l-ați omorât. A lui Bai. Nu mai țin minte cum îl chema pe ăla. Pescarul la care l-am ajutat. În fine, ce mai contează acum? Hai să continuăm cu distracția mea. Mai în fața aici o să găsesc niște creaturi noi. Și Razor e o creatură nouă, dar Razor îl găseam și în Gothic 1, dacă vă aduceți aminte, numai că era mult mai puternic decât acum. Prima noastră bătaie cu călugărițele. Astea sunt la fel ca un... cum îi spune? După astea puteți să luați capul chiar dacă n-ați învățat nimic. Astea sunt la fel ca un field reader, ca un cărăbuș când vă băteți cu ele. Sau un mine crawler. Nothing there. Presupuneți voi problema. Next. Așa. Aici e un X. Găsim o comoară. Hai să bătem tot ce e aici întâi. Pe fucking rând. Hai și tu. Cam slăbane ele așa de fel, dar nu-i bai. Nothing there. Și să văd ce găsesc și în... la X-ul ăsta aici. Parcă o tabliță de piatră, dar nu vreau să bag mâna în foc. Nu mai țin minte cu siguranță, dar parcă o tabliță de piatră. Dacă nu, oricum găsesc ceva interesant. I think I've Cupă found de aur, something. o tabliță de piatră. Da, știam că o tabliță aici. Dreapta, dreapta, stânga, stânga, dreapta. Cine știe ce? Așa, altceva pe aici? Nada, interesando. Schimb. Nu pot să mă sui acolo. Nu-i problemă. Le bat pe astea alte întâi. Nothing there. Aici ceva? Doar niște săgeți. Nu le vreau. O să mă bag cu... Tot aici o să găsesc un inel care îmi dă 10% abilitate în mânuirea armelor ușoare, deci o să fie foarte bun. O să ajung de la 44 la 54% și cu ajutorul tablițelor de piatră care le mai am când o să învăț limba, o să am 60%. O să am peste 60. Unde a murit ăla? Ce ar mai rămâne de făcut? Uite un fraierică geamantan aici, să se într-o viață asta. Trebuie să ne batem. Un pumn. Deci mai am zis că trebuie să întâi să strâng 25 de puncte ca să învăț limba din Jharkendar de aici. Asta pentru că nu pot termina dacă nu știu ultima. Sunt 3, una costă 5, una 10, una 15 și dacă nu știu și pe a treia, nu pot trece mai departe la un moment dat. Who on earth are you? You don't look like the others. What others? Well, the mages who are hanging around these ruins over there. Are you one of that bunch then? Brave thing to run around here by yourself.
Who are you? I'm sure you've heard of me before. I'm Alligator Jack, feared all over the Asta e la fel country. ca Skip, I'm dacă one of mai the țineți most minte. dangerous pirates around here. Together with Captain Greg, I've boarded more merchant vessels than I can count. You're looking at a living legend here. Greg fiind piratul căruia i-am dat noi hainele noastre de fermier la început. Do you know a fellow named Raven? Of course, he's the leader of the bandits to the east. What's your business with him? Vreau să-l omor. I've got to kill him. What, you? How are you going to do that? Isn't that guy way out of your league? You won't even get close to him. The bandits he surrounded himself with will skin you alive first. You won't even get past their first outpost. The way you look, those bandits will get itchy fingers when they spot you a mile away. I've got a better idea. Come and join us. That'll give you time to think about it. Once you've tried our good home-brewed rum, things will look very different. Poate. Your captain's name is Greg? Right. He's the greatest pirate the sea ever spawned. I think I know your captain. I met him in Corinus. Greg, in Corinus? Nonsense. Greg is out at sea after booty with some of the lads. The only thing that could bring Greg to Corinus would be one of the king's prison galleys. He's one of the most wanted men in the land. He'd never march into town voluntarily and have the royal guard throw him into prison. If you say so. I need a bandit's armor. What would you do with that? It'll only get you into trouble if you're seen with it. Everyone's going to take you for a bandit, and they will try to kill you. Do you have any idea where I could find armor like that? We used to have one in our pirate camp, but I don't know whether it's still there. Where's your pirate camp? See the cave passage over there? Go through it and continue west, and you'll come to our beach sooner or later. That's where our log huts are. I can take you there if you want, if you do me a favor first. What would that be? I'll have to get the boys some meat before I can go back to camp. You're a strong fellow. I could use your help hunting. Interested? Perfect, prieteni, deci hai să încheiem și episodul. În episodul următor vom merge cu Jack să-l ajutăm să ia carne, să ne arate unde e tabăra piraților și vom mai face niște misiuni pe acolo, în speranța că vom găsi o armură de bandit. Noi ne vedem în episodul următor. La revedere!